Te filmezi, mi-ai făcut bube pe o puță. Nu era una pe ăsta ceva și Domnul Vesel? Da. Să vă vedem fața. 2. Aoleu, dar nu strâmbă. Să rămâne. Câștigăm sau nu? Și amândoi? Care? Trebuie să vă filmez. dau și roșii pe groapa, mă. Bursule, zi o dedicație la băiatul aici. Fără număr, a? Mai mă mici, mă? Hai! Dă-i acolo! Păi nu că te filmez acum. Te filmez. Te filmez. Ia uita-l! Ia uita-l! Alexandra, noi nu suntem așa, suntem serioși decât la muncă. Ce simți și mie luni marfă? Nu e vorba. Eu simt că oficial când a transmis SMS-ul lui Radu. Și spune Radu, bă, trimite-i vânzările lui ăla, că îmi face un... Dă-l în picul meu. Da? Păi nu, că făcea ăla, că nu știa. Să moară, să treagă de din pastorcic și stau afară. Și de Radu, mesajul ăsta. Bă, dă-i mă vânzările, că te pui cu prost. Și ăsta îi dă bip SMS-ul. De ce zici, mă, că i-am zis aia? Băi... Acum, de câte ori l-ai zis și au trimis? Da, frate. Dar dacă încep cu figuri pe ei, că nu știu ce, nu o să trimite niciunul.